Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile voastre pentru energia lunii iulie. Acestea se aplică tuturor celor care au soarele, luna și ascendentul în Scorpion. Să vedem ce mesaje avem în luna iulie pentru voi. În primul rând, pe 3 iulie avem un eveniment de lună plină în Capricorn, în casa voastră a treia. În opoziție, în casa a noua, se regăsește soarele din Rac. Racul este semnul familiei, al trecutului, al casei în care locuiți. Iar casa nouă are legătură cu credința voastră, cu educația înaltă, cu alte culturi, cu oameni care călătoresc acum, cu oameni de altă cultură. Cu legea, cu ceva ce vreți să transmiteți, este casa în care studentul devine profesor. De aici, soarele vă transmite și vă luminează casa a treia, unde are loc luna plină. Capricornul este un arhetip care dorește precizie în detaliu în tot ceea ce atinge. Este un semn care impune respect și îl obține, iar într-o notă mai puțin evoluată, dă dovadă de aroganță. Casa a treia este casa de drept a gemenilor, a drumurilor pe distanțe scurte, în comparație cu casa nouă care vorbește despre străinătate, și casa comunicării, a intelectului, a comerțului, a tranzacțiilor și a mediului înconjurător de pe lângă casă, a cartierului, rudelor, vecinilor. Drept urmare, o lună plină, care, după cum bine știm, vine cu finalitate, concluzionare, vă împinge către a corecta sau către a evalua deciziile luate de voi, acțiunile voastre din ultimele 6 luni, care au legătură atât cu casa a treia cât și cu casa a noua. Dacă acum ați terminat un studiu, puteți obține diploma. Dacă v-ați documentat în privința unei achiziții, acum o puteți cumpăra. Dacă nu discutați, să spunem, cu rudele voastre, acum o puteți face, puteți încheia conflictul sau puteți să puneți capăt unei relații cu rudele. Tot aici mai putem avea discuții despre a realiza că nu mai sunt îndrăgostit de cineva sau a ieși dintr-o relație. Finalitatea poate veni de la faptul că trec de la un nivel la celălalt. Am finalizat studiile și devin acum profesor pentru cineva de altă naționalitate. Am călătorit pe lângă casă sau pe distanțe scurte, iar acum am ajuns la concluzia că îmi permit sau că pot să merg și în străinătate, să călătoresc pe meleaguri mai îndepărtate. Sau simt o chemare așa către o anumită zonă și o anumită cultură pe care acum vreau să o dezvolt. Mergem mai departe și pe 10 iulie, Marte, planeta acțiunii și a curajului, intră în Fecioară, în casa voastră a 11-a, în casa viitorului, a idealurilor înalte, a planurilor de viață pe care le aveți, a grupurilor sociale, a visurilor voastre. Este casa de drept a vărsătorului, a libertății, a egalității, a fraternității, a nonconformismului. Marte vine cu acțiune, cu energie și cu foarte mult curaj, iar Fecioara este un arhetip foarte organizat și foarte orientat către detaliu. Și uite cum vă puteți voi regăsi în luna iulie, orientați către lucrurile acestea foarte în detaliu, care au legătură cu viitorul, grupurile de oameni din care faceți parte, prietenii. Ce vreți voi să lăsați în urmă? Lucrați, pentru că vorbim despre Fecioară, serviciu, la o moștenire pe care să o lăsați în urmă, copiilor voștri, neamului vostru. Vă întrebați ce-mi place cu adevărat să fac, oamenii pe care i-am în jur, alianțele pe care le am, grupurile sociale din care fac parte, mă ajută pe mine în viitorul meu sau pierd timp aici, adică este o relație constructivă sau una care mă ține într-o zonă de confort. Mă pot gândi la viitorul meu, pot să-mi caut un serviciu mai bun, să caut să mă dezvolt, să mă extind, să merg în străinătate pentru că am accent pe casa nouă în Rac, să-mi stabilesc acum casa în altă zonă, să muncesc pentru casa mea, să depun un efort susținut, mai bine organizat, mai bine structurat. Mai apoi, pe 17 iulie, avem luna nouă, de această dată în Rac, în casa a noua.
După cum spuneam, casa nouă este casa studiilor înalte, casa altor culturi, a legii, casa unde studentul devine profesor, casa drumurilor pe distanțe lungi, iar racul vorbește despre casă, familie, trecut, conexiunea cu părinții. Pot ajunge la o concluzie înțeleaptă, este casa filosofiei, a credinței, a spiritualității. Să înțeleg cum trecutul meu m-a blocat din evoluție sau cum nu am fost conștient că am repetat un tipar moștenit transgenerațional. De unde? Din fix opoziția casei a noua, din învățământul primar, din primii 7 ani de viață. Pot, prin luna nouă, să-mi trasez noi direcții, să ajung la concluzia sănătoasă a evoluției mele, cine îmi doresc să fiu, unde doresc să locuiesc, lângă ce oameni, în ce cred, ce doresc de la casa mea și unde doresc să fie aceasta. Prin activarea casei a noua ne putem schimba mentalitatea și putem deveni foarte înțelepți, foarte lucizi, coerenți și conștienți. Pe 22 iulie, Venus, guvernatoarea banilor, a relațiilor și a stimei de sine, începe retrogradarea în Leu în casa a 10-a. Casa profesiei, a chemării sufletului, a menirii noastre aici, în planul terestru. Leul este semnul pasiunii, guvernează inima, bucuria vieții și copiii și creativitatea și bucuria de a trăi și proiectele pe care le începem, dar și riscul și drama. Casa profesiei aici cu Venus retrogradă poate deveni în următoarele 40 de zile o provocare și vedeți că avem numărul 40. Va fi foarte important să ne stăpânim emoțiile pentru a putea depăși și atinge un ideal. Pot reapărea discuții din trecut legate de bani, emoții vechi din trecut, locuri din trecut în care am lucrat, oameni cu care am lucrat sau emoțiile mele din trecut. În această perioadă de retrogradare pot apărea dezechilibrări la nivel de manifestat iubirea, de exprimat iubirea. Fie o exprimăm prea puțin, fie o exprimăm prea mult până la nivel dramatic. Veți regăsi aceeași temă comună cu această perioadă în care Venus retrogradează în Leu în casa 10-a, în 2015, pentru că la fiecare 8 ani Venus retrogradează în aceea zonă și în același semn al vieții noastre pentru a ne împinge de la spate să reluăm lucrurile pe care nu le-am luat în considerare atunci. Și 8 este cifra planului fizic. Casa 8 aparține Scorpionului vouă. Puterea, intimitatea, sexualitatea, banii partenerului meu, pensie alimentară, taxe și impozite. Putere, dominare, psihologie, subiecte tabu, mister. Pot fi în discuție acum. Poate reapărea cineva din trecut cu care am avut o legătură de iubire la locul de muncă. Pot reieși la suprafață stări, emoții legate de bani, cum mă simțeam în 2015 sau ceva ce am ignorat în trecut, acum poate ieși la suprafață. Mă pot contacta oamenii de la locurile de muncă pe care le-am avut anterior. Practic, toată această perioadă ne face să ne punem o întrebare. Ești fericit cu ceea ce ai realizat? Planurile tale de viitor sunt aliniate cu voința sufletului tău? Ești în profesia potrivită ție, faci ceea ce iubești, relația cu oamenii cu care lucrezi este una funcțională sau disfuncțională. Ești în locul potrivit? Dacă da, atunci numai de bine. Însă, tot în aceea zi, pe 22 iulie, soarele intră aici, în casa 10-a și vine cu energie multă, aprinde reflectorul pe toate aceste lucruri la care Venus în retrogradare acum lucrează. Deci nu le putem ascunde sub preș, va trebui neapărat să găsim o modalitate foarte creativă prin care să ne dăm seama acum cum putem integra lecțiile de viață ale planetei Venus în relații, în relația cu banii, relația cu trecutul, relația cu profesia, relația cu starea noastră emoțională, cu pasiunea pentru serviciu, chemarea sufletului, care este menirea noastră, ce știm să facem noi cel mai bine, care este darul ancestral. Tot aici pot apărea acum chestiuni legate de îmi trebuie un job mai bun pentru că am nevoie să-mi susțin copiii.
Este într-adevăr o temă importantă, noi trebuie să ne susținem copiii, dar să ne și facă plăcere activitatea pe care o avem. Bun, vă doresc tuturor să aveți o lună minunată. Să vedem acum ce ne spune energia cărților oracol. Cheia, oportunitate, 17. Ce interesant! Cheia care deschide uși noi oportunități și aici îl avem și pe Saturn. În casa a noua aveți în prima parte a lunii soarele care luminează eclipsa, concluzia la care am ajuns, și ulterior luna nouă din Rac, care spune este timpul să te muți, să te înalți, să studiezi, să devii absolventul unor lucruri din viața ta, să devii profesor, să dai mai departe. Ce știi să dai mai departe? Este timpul să te eliberezi sau simți o chemare către alte meleaguri, alte culturi. Există aici ceva ce are legătură cu familia voastră și cu o nouă direcție, noi drumuri pe care acum le veți parcurge. A ieșit din pachet pana, mesaje și numărul 7, faetonul sau casa 7 din astrologie, relațiile noastre conștiente 1 la 1 de afaceri cu persoana cu care suntem într-o relație de lungă durată, este casa celorlalți, toate evenimentele care se petrec aici sunt reflectate de ceilalți și casa partenerului meu de viață. Mesaje care mi ușurează viața, mesaje care îmi dau de gândit, descoper niște mesaje poate care au legătură cu partenerul meu sau alături de partenerul meu iau o decizie de viață care trebuie să fie analizată pe îndelete și să mă gândesc cu foarte mare discernământ și structură la viitorul meu. 17, steaua. Steaua este asociată vărsătorului. Acțiune, vă mișcați din loc. Se întâmplă în relațiile voastre de tot felul să intervină lucruri noi. Aveți parte de acțiune și de comunicare. Copacul, strămoșii, casa 4 și casa 2 și stima mea de sine are legătură cu strămoșii mei și cu familia mea. Cheia viitorului vostru este în trecutul vostru. Revizitați trecutul, revizitați trăirile de atunci și veți găsi modalitatea prin care să vă mișcați în viață, să depășiți obstacolele pe care le aveți. Ce mesaje frumoase! Care este tema de interes pentru voi în această lună? Succesul nu este o temă de interes, este o binecuvântare. Sunteți susținuți energetic să parcurgeți acest proces de vindecare și de conștientizare pentru a vă debloca. Pentru că aici am pana care vorbește despre ușurință și modalitatea racului este una foarte grijulie, foarte blândă, în timp ce voi, tot semn de apă fiind, pe alocuri, într-o vibrație mai joasă sau la supărare și frustrare, s-ar putea să aveți tendința să vedeți lucrurile ușor fatalist și să vă închideți în voi, să vă scufundați într-o durere, pentru că pur și simplu așa este arhetipul în sine. Ieșiți din acel întuneric și vedeți viața prin ochii vărsătorului, prin egalitate, prin liniște, prin optimism, prin neconvențional, prin eliberarea de neam. Nu din neamul în sine, ci cinstiți, onorați, mulțumiți-le că faceți parte din neamul lor, pentru că v-ați născut, viața este un dar conștientizați că nu sunteți neamul vostru și că toate piedicile și obstacolele pe care le-ați avut se datorează primilor 7 ani din viața voastră. Ce arhetip avem aici sau ce arhetip vă poate ajuta? Octombrie, avem Scorpionul și Balanța, Berbecul și Taurul. Axa relațiilor, axa identității, eu în raport cu ceilalți, în relație cu ceilalți
și cu mine însămi și axa banilor, banii mei, banii partenerului meu. Ce fac eu acum, pentru că Venus retrogradă în casa 10 îmi vorbește despre menirea mea. Ce fac eu, ce profesie am eu, ce titlu la nivel social am eu, cine sunt, domnul, doamna, numele de familie sau mai am vreo titulatură pe lângă, cum mă știe pe mine lumea. Un început la nivel de relație aveți aici, un succes la nivel financiar, un câștig de cauză, o eliminare a obstacolelor la nivel de intimitate, de sexualitate, de chestiuni ascunse, descoperiți ceva, se face lumină în subconștientul vostru acolo și depășiți niște traume mai vechi, sau cel puțin puteți. Dacă nu vă doriți, nu intervenim. Alt mesaj pentru Scorpion iulie, creator și alchimie, și avem numărul 60. Numărul 6, îndrăgostiții și o alegere. O alegere. Pe ce drum o iau? Ce fac cu viața mea? Pentru că trecutul este cheia viitorului meu. Ce șablon am, ce tipar am. 24, iubirea sirenei. Figura m-a tras în viața mea oameni care se asemănau foarte mult cu părinții mei. Oameni care nu au fost pe aceeași lungime de undă cu mine. Oameni care poate nu m-au respectat sau oameni care au rămas mai mult la nivel de cuvânt și nu la nivel de faptă. Iar toată luna iulie vă vorbește despre conștientizarea acestor lucruri și împăcarea, alchimizarea lor. Aveți opțiuni și aveți puterea de alegere, aveți succesul aici, în relații și în planul financiar, adică în planul fizic, metafizic, alchimia aparține casei Scorpionului, vouă. Să înțelegeți, să transmutați, să transformați întunericul în lumină și lumina în întuneric, să jonglați cu energia și să vă vindecați. Să vă vindecați de o iubire care poate nu vă susține sau de o iubire care promite mult, dar face puțin, dacă este cazul. Pentru alții dintre voi aveți o conexiune, dar așa de domeniul fantasticului cu cineva. Totul se întâmplă la nivel de câmp cuantic, la nivel spiritual și aveți acum puterea să o aduceți în concret, să o materializați până la nivel de familie, tradiție. Este o oportunitate, o șansă. Luați-o, nu o ratați. Scorpion iulie la nivel de relații, plan material și emoțional. Ce aduce luna iulie? Extraordinar de frumos. Aduce eliminarea stresului. Stresul acesta cauzat de 9 de spade. Prin activitatea din casa nouă, luna nouă din Rac și în prima parte a lunii soarele acolo, vă ajută pe voi, de fapt, să înlăturați provocările și să manifestați o nouă încercare de a vă câștiga un drept, de a promova, de a schimba un rol sau de a vă împăca cu cineva drag. Văd aici o provocare cu tata în copilărie care m-a judecat și de acolo mie acum mi-e frică de absolut orice să fac un pas înainte. Venus, care este guvernatoarea relațiilor, vă spune: trăiești într-o iluzie, nu știi cine ești. Cu cât te cunoști mai bine, cu atât ai mai mult succes. Cu cât îți cunoști mai bine familia și neamul, cu atât înțelegi mai multe despre tine. Dacă sunteți persoane singure, aveți aici provocări la nivel de înfățișare, chip, aspect fizic. Vă temeți pentru... nu aveți stima de sine ridicată. Nu vă place neapărat de voi în oglindă și este un bun moment să vindecați acest lucru pentru că sunteți stăpânul planului material al corpului vostru și al vieții voastre. Puteți întâlni acum pe cineva foarte stabil care vă place așa cum sunteți.
tot aici mai poate însemna că am rămas cu gândul la cineva din trecutul meu și tare mi-aș dori să se întoarcă. Pentru alții dintre voi, persoana la care vă gândiți voi aici este fie într-o relație, fie căsătorită, indisponibilă și ați atras în permanență în viața voastră persoane indisponibile, pentru că undeva cineva în copilărie nu a avut ochi, timp și disponibilitate pentru voi. Dacă sunteți persoane căsătorite, aici cineva vă cere iertare, iar în mâna voastră este puterea dacă să o faceți sau nu. Iar dacă sunteți separați, potențialul de a vă împăca este unul colosal, însă atenție că sunteți într-un cerc al manifestării perpetu, am planeta Saturn aici, vă învârtiți în cerc, același tipar de fiecare dată, pleci, vii, te iert, mă întorc, etc. Și asta mă dezechilibrează. Sau poate omul la care vă gândiți voi este stabil, dar provocarea este la voi, pentru că vorbim despre casa 7-a, oamenii de lângă noi ne reflectă ceea ce avem în noi și acum putem deveni conștienți. O înălțare aici este, o eliminare a unei judecăți, o iertare. 9 de spade pentru cei singuri, ce înseamnă? 4 de spade, este timpul să vă acceptați așa cum sunteți, să nu vă mai judecați atât de aspru și să ieșiți, după cum spuneam, din acea sferă a fatalismului, a unei ușoare disperări, dar nu disperări în sensul rău. Știu că singurătatea doare, dar iubirea nu. Iubirea, din contră, este singura care nu doare din tot universul. Liniștea, odihna și modalitatea în care voi meditativ vă dați seama de toată dinamica din viața voastră vă ajută să manifestați pe cineva în viața voastră. Pentru cei care sunteți căsătoriți, soarele, potențial de optimism fantastic. Orice provocare ați putea voi avea acolo și cu 9 de spade, înclin să spun, legată de comunicare, se transformă. Pentru că și aici nu prea comunicăm, nu prea ne întâlnim, nu prea avem timp poate unul pentru celălalt. În această lună veți călători inclusiv împreună, dacă vă doriți un concediu, voie bună, petreceri, pot fi aici reuniunea cu familia, o nuntă, un eveniment, să fiți invitați. Pentru cei care sunteți singuri, 9 de cupe, vă doare capul, nu dormiți noaptea pentru că nu puteți atinge cerul cu mâna, nu puteți realiza ceea ce vă doriți. Dacă este Venus în retrogradare, pot reapărea persoane din trecut, dar după perioada de retrogradare, așa cum au venit, și dispar. Foarte rar se întâmplă să rămână. Vin să încheie chestiunile și apoi totul revine la normal. Deci aveți ocazia să reparați acum, dar trebuie și înălțare, judecata, un început nou, trebuie înțelepciune, trebuie un pic de cunoaștere, trebuie un pic de filosofie aici pentru chestiunile acestea. Pentru judecata ne omoară. Voi pe ei și ei pe voi. Rănile acestea. Unii dintre voi sunteți într-un fel de suferință personală care, iată, poate avea legătură cu vârsta de 3 ani. La vârsta de 3 ani, exact atunci apare rana de umilință, se declanșează neputința în noi și ulterior rana de trădare. Ce înseamnă trădare din partea părinților? Suntem 2 frați în familie și atunci când eu mă cert cu fratele meu sau cu sora mea, vine mama și îi ține partea, iar eu simt că m-a trădat. Cine? Omul drag mie, universul meu, de atunci. Așa înregistrăm prima rană de trădare. Sau am fost lăsat la bunici, mi-ai spus că vii să mă iei pe o anumită dată și nu ai venit. Eu știu că tu ai fost bolnav sau reținut la serviciu, dar ți-ai încălcat cuvântul, m-ai trădat. Așa înregistrează copiii și creierul. Mai departe, pentru cei căsătoriți,
7 de spade, judecata. Vedeți cum avem dansul acesta epic între frecvențele cu care aveți de-a face luna aceasta. Nu mai judecați, nu mai presupuneți. Aveți vreo bănuială? Cărțile pe masă, discutat, față în față, fără ocolișuri, fără presupuneri. Asta vă scoate pe voi din bucluc, din provocări, luna aceasta. Aveți până la urma urmei aici soarele. Pentru cei în separare, împărăteasa. Ați face absolut orice pentru omul acesta. Provocarea aici este că împărăteasa nu face nimic pentru nimeni. Împărăteasa primește. Doar că voi nu știți că sunteți împărăteasa. Nu știți că meritați. Nu trebuie să mergeți voi după ei, mai ales dacă sunteți doamne, pentru că este în ciuda firii organice a lumii, ci trebuie să lăsați energia masculină să vină după voi. Energia masculină să vină după voi. Inversați acolo polimagnetici. Pe de altă parte, persoana de care sunteți voi acum despărțiți vă vede ca pe împărăteasa. Sunteți frumoase, apetisante sau, dacă sunteți separați, aici poate fi o intervenție a mamei persoanei respective sau a amantului, amantei, mai înseamnă împărăteasa. Să fi fost o chestiune de trădare și de înșelat. Justiția pentru regele de monede. Fiecare dintre voi aici în funcție de cum va înțelege energia, cum o va transforma, cum se va cabla, cum se va alinia la frecvențe, la cele joase, la cele înalte, va reuși să manifeste în concordanță. Justiția este Venus retrograd acolo în Leu, dar și guvernatoarea relațiilor este Venus. Și aici o avem pe Venus, un Venus în balanță, deci tot un scorpion ca și voi sau poate fecioară, în fine, irelevant acest aspect. Dar veți manifesta atât cât credeți că meritați, a pornit o alarmă, veți primi atâta iubire cât credeți că meritați și mai mult decât atât, sunteți într-o relație karmică care trebuie depășită, învățată, alchimizată. Trebuie să vă înălțați de aici. Potențialul de a vă împăca există, dar trebuie un pas înainte, elevare la nivel de structură energetică. Pentru cei singuri, secretele tale sunt în siguranță. Știți ce spune cartea asta? Suferința ta este adânc plantată în subconștient, nici măcar nu știi de unde vine. Durerea ta este secretă, tu nu ești conștient de unde ți se trage durerea. Din familie. Și este necesară conștientizarea și vindecarea. Pentru cei căsătoriți, domnișoara sau o nouă relație înflorește. Duceți relația la alt nivel cu luna nouă din Rac acolo, fie cu soțul, soția, luați o hotărâre să vă mutați din țară sau să vă mutați din oraș sau, nu știu, faceți o nouă casă, vă schimbați ceva prin casă. Duceți relația la alt nivel, vă împăcați, vă iertați, vă îmbrățișați. Este o energie care este iubitoare, am grijă de tine, ești bine aici, pe umărul meu. Pentru cei separați, am vrut să spun abandonați, nu știu de ce, deci iată că voi aveți aici un tipar al abandonului cumva, sunt umilit și abandonat. În momentul în care m-ai abandonat, mi-ai și declanșat implicit rana de umilință și de trădare. Avem spiritul, divinitatea universului care spune, forțele nevăzute te protejează. Dacă traversezi lucrurile acestea este pentru că, în primul rând, ai cerut cumva energetic prin intenția ta aceste lucruri la întrupare. În al doilea rând aici trebuie să devii conștient că niciodată nu ești singur. În permanență ai lângă tine oameni, în permanență ai lângă tine soluții, în permanență ai modalități prin care să alegi ce vrei pentru viața ta. Vrei să se întoarcă persoana asta nu printr-o abordare de victimă și fatalistă.
faceți persoana respectivă să se întoarcă, ci prin alinierea la bucurie, prin înțelegerea vieții, prin vindecare. Atunci s-ar putea să descoperiți cu uluire că în momentul în care vă vindecați, nu mai iubiți persoana aceasta și nu vă mai doare, pentru că deja veți fi integrat în voi durerea aceea care, sau tiparul acela care a stat la baza atracției dintre voi doi. Pe planul material, asul de bâte frumos, 7 de monede, faetonul și nebunul. Prosperitate. Acolo, în perioada de retrogradare, vedeți guvernatoarea casei a 7, așa banilor, Venus, este fix o carte de taur, vă aprinde dorința, voința creativă să faceți ceva, să schimbați ceva. Poate însemna reconversie profesională, da, poate însemna un nou început, dar trebuie să fie un început foarte bine planificat, pe care ulterior să nu îl regretați. Mai mult decât atât, acțiune foarte mare, merite, onoare, recunoaștere, o funcție nouă. Se poate să vină către voi acum. Revizitați pasiunea din trecut, revizitați locurile din trecut, revizitați voința voastră din trecut. Iese la suprafață voința, pasiunea, dragostea pentru profesia voastră, plăcerea vieții, sufletul vostru iese la suprafață. Alții dintre voi închideți un credit, achitați pentru totdeauna o datorie. Să știți că și luna nouă din Rac vă ajută în luarea acestor decizii, care au legătură și cu partenerii voștri, dar și cu parteneriate noi. Fie porniți pe cont propriu, deveniți antreprenor, am fost student, angajat, acum sunt profesor, antreprenor, fie vă mutați cumva din țară și vine la pachet cu o funcție mai bună, fie pur și simplu vă doriți voi altceva mult mai creativ, pentru că la locul actual de muncă v-ați plafonat. Să vedem 7 de monede ce ne spune aici. Pentru ce trebuie să aveți răbdare? Visul vostru devine realitate. Un vis de-al vostru devine realitate la nivel personal și profesional. Regele de spade, prestigiu, titulatură nouă. Pentru alții dintre voi, curățarea opiniei publice în legătură cu voi, imaginii publice. Foarte, foarte bine. O catedră văd aici. Foarte multă acțiune. Merite. Primiți diplome, merite, aplauze. Simțiți că meritați. Aveți forță să faceți lucrurile acestea. Foarte frumos. Să vedem la nivel emoțional ce avem. 4 de cupe. Pajul de spade. 8 de spade și 4 de bâte. La nivel emoțional, plictis emoțional, refuz, apatie, blocaje. Nu pot să vorbesc cu tine, nu știu, nu mi-e clar ce vreau de la viață, de la relația asta, nu știu unde mi-a dispărut bucuria vieții. Bucuria vieții a dispărut în copilărie. V-am spus, trecutul este cheia succesului viitorului vostru. Trebuie să vedeți de unde vă vine blocajul și nemulțumirea, pentru că unii dintre voi sunteți tare nemulțumiți, dar nemulțumirea voastră este una nejustificată în legătură cu partenerul vostru. Pentru unii dintre voi, evident, aveți aici o neliniște, dar nejustificată, imatură, o abordare imatură într-o perspectivă legată despre relația voastră. La nivel medical, nu vă simțiți neapărat bine, pentru că din nou sunteți foarte, foarte, foarte stresați. Vă umblă mintea într-o zonă unde nu ar trebui să umble. Vă încărcați cu grijile întregii lumi și nu ar trebui să fie așa. Suferiți pentru prețurile din magazin și nu ar trebui să fie așa. Dacă toți oamenii ar lucra pe unde pozitive, vibraționale, prețurile acelea mari din magazin s-ar micșora. Noi hrănim, prin faptul că ne plângem, prețurile mari. Este doar un exemplu pentru a înțelege cum lucrează energia. 4 de cupe. Cavalerul de spade. Nu pot să comunic sau sunt nemulțumit că mă refuzi, sunt nemulțumit de comunicarea noastră. 8 de spade, regele de monede. Fie sunt nemulțumit că tu ești indisponibil, fie sunt nemulțumit că nu mă tratezi cu respect, fie sunt nemulțumit că tu ai bani și eu nu,
Fie sunt nemulțumit că ești căsătorit și eu nu, sau chestiuni de genul acesta. Sunt nemulțumit de omul alături de care îmi petrec cea mai mare parte din timp. Pe de altă parte aici văd că 4 de bâte vine cu bucuria unei conversații și că s-ar putea omul la care vă gândiți voi acum să fie stabil emoțional și să discute. Ce mai aveam aici? Pajul de spade spune în felul următor: dacă grăiești, grăiește cu înțelepciune. Gândește de 2 ori înainte ce vrei să spui. Nu suntem victime, viața nu ni se întâmplă. Noi, prin fiecare cuvânt pe care îl spunem, manifestăm viața exact așa cum o vedem noi. Manifestăm până și tablourile atârnate pe pereți. Și 4 de bâte, 6 de monede. Aici este o perspectivă financiară. Un blocaj la nivel financiar sau la nivel de stimă de sine. Asta este problema aici, pentru că voi vă comparați foarte mult cu partenerii voștri și undeva, cumva, aveți impresia că nu vă respectă sau voi vă vedeți cumva la un nivel mai jos decât ei. Cineva este la mila altcuiva aici și s-a săturat. Sau aveți discuții legate de bani, banii nu sunt de ajuns. Din nou, trebuie să vă conectați cu înțelepciunea din voi, pentru că ieșiți din această provocare, da, la nivel emoțional. Vă puteți atinge starea de echilibru pe care o căutați și atunci se echilibrează și situația la nivel de rege de monede. Adică veți avea tot ce trebuie, vă repuneți în funcțiune, lucrurile se liniștesc. Și apoi trecem la talismane. Una vreau. Victorie și reușită. Cel care îi controlează pe ceilalți este puternic, însă cel care își controlează propriile sale emoții și pe sine este atot puternic. Alchimie. Alchimie. Asta vă duce pe voi către succes. Către succes. Este o lună de succes, este o lună, poate pe un câmp de luptă, dar lucrurile sunt mai ușoare decât par. Talismanele. Asul de monede în relații, unde, iată, trebuie să fiți înțelepți, să vorbiți dulce. Dacă nu vorbiți dulce, iată de unde vine. Dacă vă certați cu partenerul, persoana la care vă gândiți, din copilărie, de la stima de sine și de la bani. Înțelepciune și pas cu pas. Voi sunteți cumva mai jos sau poate voi sunteți mai prosperi decât ei și activați în ei acest lucru. Posibilitatea de a pleca într-un concediu sau trebuie să vă liniștiți aici în primul rând. Aveți noroc. Să vă reconectați la credință, v-ați pierdut credința. Deschideți-vă sufletul. Pe perioada de retrogradare a planetei Venus există, v-am spus, acea provocare, fie mă închid în mine și sunt foarte posac, fie exagerez în exprimarea sentimentelor. Ok, o reușită, vă puteți angaja dacă vă doriți, reparați ceva din trecut. Uite, avem 2 ok. Da, dispoziție bilaterală, să comunicăm. Mare nevoie este să vă folosiți intuiția aici, să fiți foarte naturali, să nu forțați nimic. Arhetipul vostru, pasărea Phoenix, se schimbă ceva, ceva se încheie organic pentru unii dintre voi și unele lucruri se mai și încheie. Uite, poate la nivel de relații, pentru că dacă nu s-ar încheia, ați fi în 6 de monede la mila cuiva. Dacă se va încheia pentru unii dintre voi ceva la nivel de relații, intrați în energia împărătesei. Și universul conlucrează să vă ducă acolo unde voi nu aveți capacitatea prin cele 5 simțuri să vedeți. Înțelepciunea, bucurie, muzică, o petrecere, v-am spus. Înțelepciunea vine de la cei bătrâni, bucuria vine de la cei bătrâni din trecut, de la neamul meu. Pentru că de acolo am început să mă simt vulnerabil și nu înțeleg de ce. O altă pisicuță, al 6-lea simț, sau poate numărul 6, este de importanță, sau poate aveți pe cineva în Gemeni. Ciclicitate,
aici, vă tot învârtiți în aceeași situație și ajunge să vă supărați și iar ne bucurăm și iar ne supărăm. Vărsătorul, planurile voastre de viitor acum se pun și Marte aici în Fecioară vrea rigurozitate. Ce vrei pentru viitorul tău? 1, 2, 3. Vrei să mai adaugi ceva? 1.1, 1.2, foarte riguros, foarte calculat, foarte meticulos. Sau poate aveți legătură cu vărsătorii. Unii dintre voi primiți niște scuze. Pot fi frații, rudele, neamul, comunicare care poate avea loc. Avem numărul 74, 4, casa 4 a racului, casa 7 a balanței. Aici, pentru unii dintre voi, conexiunea cu mama poate fi cheia. 11, liberul arbitru, justiția sau casa vărsătorului. Din nou, egalitate, fraternitate, unicitate, acceptarea partenerului așa cum este. Unii dintre voi, iată, veți avea nevoie să faceți o vizită la doctor sau poate este perioada anuală în care vă faceți analizele de rutină. Alții dintre voi ați traversat provocări foarte multe, dar care au ajuns într-un punct de răscruce și este momentul să vă liniștiți și să luați o decizie. Alții dintre voi s-ar putea vă da aici un CT sau să vă scanați voi mintea, să intrați în subconștientul vostru și să înțelegeți de unde vin lucrurile acestea, ce se întâmplă aici. Veți vedea ceva, vă reamintiți, vedeți în fața ochilor voștri o imagine care vă vorbește despre multe lucruri, vă oferă răspunsuri. Inițialele sunt HDCRTXZ. Unii dintre voi vă cumpărați ceva sau poate aveți provocări la nivel de piele, iritații, arsuri solare, să aveți grijă dacă mergeți în concediu. Alții dintre voi aveți legătură cu cineva care activează într-un domeniu sportiv. Poate este antrenor. Aici mai văd tot așa ceva legături cu inima. Leul vorbește despre inimă, dar și despre inimă fizică, palpitații sau aveți grijă că stresul ăsta nu e bun deloc. Aveți trac, sunteți emotivi, vreți să spuneți multe lucruri, dar cred că toată activitatea se întâmplă în capul vostru și când vreți să scoateți cuvintele, se blochează totul și de aia nu vă înțelegeți cu partenerul sau nu vă înțelegeți pentru că voi una spuneți și ei alta înțeleg și viceversa. Veți culege niște roade, ajungeți la niște concluzii, într-adevăr vine luna plină din casa 3 cu o finalitate pentru unii, cu o concluzie pentru alții și cu o nevoie de a corecta un tipar pentru alții sau corectăm comunicarea. Vă mulțumesc tare mult! Să fiți bine, să aveți o lună iulie minunată, să reușiți tot ce vă propuneți, să fiți iubiți, sănătoși și cum vă mai doriți voi. Vă îmbrățișez cu drag, pa, pa!